Arși. Mori. Corona. Mor de râs, mă. Dar numai aici la noi, mă, toată apa se scurge aici încolo. Toate sunt la ciorap. Toate sunt la ciorap. Uite cât e apa, mă, râu aici. Bega. Mori. Uite cât e la roată acolo. Mori, hai să te cărăm în spate, mori. Mă, boule, mă. Mori, unde stai? Stai. Ce valuri, mă. Uită-te, Ioan. Da, mă, că uite ce fain e, mă, ești nebun. Hai, să pe noi. Mori, ne dai bine așa, Timiș, Mureșu. Uite că mai vine unul cu barca. Te filmează în timp ce mergi. Crezi, vezi? Foarte. Mori. Mori, ăsta a luat la apă în daci acum. Dar du-te, mă, în apă.